Biaciu Tudor, vârsta 40, funcționar public. În comparație cu sora mea care lucrează în top management într-o firmă de top și care cred că are mult mai multe atribuții și desfășoară mult mai multe activități decât mine. Eu iau 100 de milioane în mână și ea nu ia atât, ea de lei. ANOFM, Ministerul Muncii, Ministerul Agriculturii, APIA, Agenția de Plăți și Intervenții pentru Agricultură, Ministerul Dezvoltării. Eu plecam cu 20.000 acasă, nu aveam ce face, de la familionul, la prieteni, la... Asta mă refer la anul 2006, când am intrat eu în Ministerul Agriculturii, 2005-2006. Cumva dacă nu luai, ăla considera că ai ceva cu el. Era ceva normal, adică, ce mă, nene, un miel? Stai, doamne, nu vreau. Șeful, ai ceva cu mine? Nu, zi, te rog, vrei să vin control? Te rog, zi-mi. Dom'le, n-am nimic, nu vreau miel. Nu, e clar, vrea să ne fac. Dar ce am făcut? Vă rog. Realitate. Păi despre asta e vorba. Mie mi-e rușine să spun că sunt funcționar public. Toată lumea mă vede vreun corupt, un vagabond, stă, doarme pe el, nu face nimic, nu? Stă toată ziua pe Facebook, pe banii mei. Nu mai vreau să fiu parte în acest complot, în această cangrenă. O să mă întrebe Matei, mă, dar tu ce ai făcut? Ce o să-i spun? Păi am scris, tată, la DNA, dar ăia dormeau pe ei. M-am dus la Recorder, m-au și filmat ca să fiu gata, să mă vâneze direct, să știe cu cine e. Nu mi-e frică. De-aia vreau să plec, pentru că mi-e rușine de asta, mi-e rușine de asta. Acum, punctual, lucrez în Direcția Generală Dezvoltarea Capacității Administrative. Pe perioada 2007-2013 s-au cheltuit sume importante de bani pentru ca voi, cetățenii, să întâmpinați atunci când vă duceți la ghișeu niște servicii mai de calitate, mai rapide, care să vă ușureze viața, modul de viață. Dar, pe scurt, cu toți banii pe care i-am acordat diverselor proiecte, eu vă pot spune cu sinceritate că lucrurile nu funcționează. Adică cheltuim bani, respectiv vreo 13 milioane de euro pe sisteme informatice la Casa de Pensii, pe sisteme informatice la Ministerul Educației, care nu funcționează în mod efectiv. Noi primim în continuu recomandări atât de la Comisie, cât și de la structura care gestionează autoritatea de audit din cadrul Curții de Conturi, care ne tot spun, mă, oameni buni, măi, hai, faceți cumva controale la cele proiecte pe care le-am finanțat din bani europeni și care au implicat investiții în domeniul IT, că nu ne interesează pe noi, decât să știm că funcționează sau nu. Dacă nu funcționează, hai să le reparăm, că s-au dat niște bani. N-au fost în stare nici până ziua de azi să facă acest control. Și ce credeți că o să zică ăia așa? După câte, bun, hai, mai vine Viorica, hai că ne prietenim, hai, nu te mai umbli la justiție, dar bine, ok. O să mai tacă puțin în gură și pe ce o să zică? Bă, da, v-am dat totuși niște sute de milioane. Și ăia țipă din țară de la voi de acolo pe site-uri și țipă aia de la Recorder, nu? Cu iscuri și cu mădălii și cu așa și voi pe bune? Ce credeți că o să zică la un moment dat? Raportul pe care domnul Orlando l-a spus 3-1, adică 1 muncește, 3 stau, nu e departe de realitate. S-ar putea să fie mai mulți care stau. Oameni care încasează salariul și nu vin la serviciu. Oameni care sunt incompetenți și încasează salariul pe nemerit. Că lucrurile sunt, practic, într-un moment de cangrenă, că eu de-aia și vreau să plec. Adică eu nu cred că se mai poate face ceva. În momentul în care vă dau la dispoziție, nu? State de plată pentru oameni care nu vin la birou și nu servesc funcția publică, să nu-și fac treaba, nu și aduc aportul către cetățean pe banii pe care iau în mod efectiv. Și nu mă refer aici la salarii de alea de 1500 de lei, 2000 de lei, mă refer la salarii de 6500 de lei, 7000 de lei pe execuție. Prin subordinea mea, a venit una de la DGSPC Vrancea, adusă pe care n-am văzut, a mai venit una de la DGSPC Sector 3 sau nu știu unde a lucrat aia, care la fel venea când avea dumneavoastră chef, nu veneau la serviciu, trebuia să le confirm eu pontajul pe care nu l-am confirmat. Adică, cu obiecțiuni, în sensul prezența doamnei cutare, nu se confirmă.
M-am asigurat scriindu-le celor de la Ministerul de Interne care monitorizează accesul în instituții. Nu puteai să te teleportezi, engage și gata, ești la birou, semnezi condica. Că se intri prin niște cartele, niște bariere cu cartele magnetice, e monitorizat video. Culmea e că am scris în sesizarea la Comisia de Disciplină toate aceste aspecte și le-am depus și probe. Asta se întâmpla în anul 2018, am dat domnului Paul Stănescu, dar probabil că dumnealui n-a. Hai mă, Tudor, stai liniștit. Nu-i momentul acum. Și pe bune, ce-ți lipsește ție? Dar ce, nu ești mulțumit în administrația publică? Păi sunt, dar nu e ok. Hai, lasă, vezi tu de treaba ta, că nu-i momentul acum. Am zis mai devreme. Astea sunt răspunsurile. Ce să-ți răspundă? Că, practic, dacă se dorea să se facă ceva, se făcea instituțional, nu clasa sesizarea la Comisia de Disciplină cu toate probele alea, domnul Paul Stănescu. Nu clasa. Făcea ceva, băi, stați puțin, veniți mă încoa, ia. Mă vin eu într-o dimineață la 8 la voi acolo, ia să vedem, mă, ce. Bă, sunteți chiar la birou toți? Trimitea un băiat de la partid, pus consilier, nu? Ia du-te, mă, vezi ce fac ei acolo, mă, frate, să duc la birou sau iau 7.000 de lei pe lună degeaba. La structura unde am fost în cadrul Ministerului Culturii, funcționau 2 salariați. Deci, domnilor, ca să ne înțelegem, Ministerul Culturii se judecă într-o 1000 de dosare pe niște sume destul de mari. La compartimentul juridic sunt 2 doamne care duc aceste 1000 de dosare, care duc tot ce înseamnă acte administrative și avizul de legalitate în minister. Ce am la cabinetul demnitarului 3 doamne directori de cabinet. Am la direcția de marketing și publicitate, sau cum se chema, informare publică, 15 persoane și am la direcția juridică 2 persoane. De ce? E un clan, e ca un clan. Dacă nu cunoști pe nimeni, să te recomande cineva sau cumva să-ți găsești portița, păi știi ce e frapant? Ca să câștigi încrederea cuiva, nu mai ești prezentat sau... Nu e cazul meu, dar am văzut cazurile astea. Nu ești prezentat ca fiind un om capabil, să vă duce capul. Bă, a făcut asta și a realizat asta. Bă, e prieten cu cutare și a făcut combinația aia cu cutare. Adică sistemul de clan a fost la fapt împreună, funcționează. Acum e knockout. Acum nici nu-și revin. Toți care ocupă funcții în administrația publică, acum trebuie să aștepte și așteaptă, de fapt, să vadă ce se întâmplă cu tăticii lor, că ăsta e sistemul de clan. Cine ne conduce? Ăla s-a dus. Cine vine acum? Și acum e bătaie și nu se mișcă nimic. Ia pune-te tu în locul unuia care are 3500 de lei rate și un salariu de 6000 de lei. Cu 2 copii. Păi tu ai face garagați? Sau ai zice, cât mai am de mâncat? Păi am 40 de ani, mai am 20 de ani și aia e și nu se schimbă oricum nimic. Că dacă după 30 de ani, după ce au murit ăia, nu s-a schimbat nimic. Îmi trăiesc viața așa, 2 concedii pe an, să dea Dumnezeu să nu se îmbolnăvească copiii. Despre asta vorbim, nu? Despre ce vorbim? Și tu cine vrei să sari? Ia fă revoluție. Ia vină împotriva mea și spune mie ceva. Că mai sunt și de ăștia care mai știu legea până între ei și care mai strunez lucrurile și cu care nu te pui. Și care mai știu și cum să te ia. Adică, ia ce are ăsta, ia. Ia să băgăm la un click distanță, bă, sorsa acolo, măsa acolo, ia, hai. Hai că mi-a deranjat. Hai că vorbește și urât ăsta. Păi nu e mulțumit că te sub de la statul român prin grija mea? Bă, ai greșit, gata. Și ați mute câinii pe tine, nu? Cum ai pățit-o. Și ce vei face atunci? Și un om normal, un om, cum ți-am zis eu, o femeie singură, cu 2 copii sau ceva, că tot numai femei în administrație, nu? Sunt și bărbați, dar multe femei, nu? Ce să facă aia? Ce o să zic? Să încearcă să fofileze, când îi dă șeful vreo de-asta nasoală, bagă un medical, are copilul probleme, ca să nu-și asume pe semnătură, că oamenii judecă, se gândesc. Doamne, stai puțin, că mă duc în vacanță. Selecția funcționarilor publici să fie făcută pe niște criterii de competențe. Asta nu e complicat de făcut. Asta nu trebuie decât să-ți facă o firmă de HR care cred că și asta îți face pe gratis. Bine, mă, pentru statul român fac asta. Nu, uite, fac asta. Fac un sistem electronic să se înscrie cei mai performanți, îi selectați electronic, cum vreți voi. Totul transparent. Adică, pe bune.
Adică numai se vrea. Dar cine crezi tu că o să... Nu vedeți discuțiile, vin alegerile. Păi ia să vedem 4 milioane de funcționari, cu cine crezi că votează? Că acum dacă aș fi un funcționar normal, la cap, aș zice, păi stai mam, 100 de milioane. Păi ce m-a întâmpit? Păi Viorica ce nu-i bună? Oricum nu-i capabilă să ne strunească, deci oricum stau și frec pisoiul, că dacă la cap nu știe ce să-și ceară, eu mă uit la el și asist cum el stă pasiv și se uită la mine, nu? Și zic, da, șefa, da, sigur, da. Sau îi zic direct, asta nu se poate. De ce? Nu știu, caută tu. Și ea nu știe unde să caute. Și atunci nu, eu ca funcționar public, un om normal la cap, ce-ar fi? Bă, păi stau liniștit, îi votez tu pe ăștia, că e bine așa. Pe ce-mi lipsește mie?